Suntem la castelul Wartburg Eisenach. din Eisenach. Aici este castelul unde Luther, timp de 10 luni, s-a ascuns ca să nu fie omorât, era căutat să fie omorât. S-a ascuns aici și a găsit refugiu sub alt nume și aici a făcut traducerea Noului Testament timp de 10 luni. Îți dai seama ce muncă intensă. Traducea din limba greacă și munca asta a făcut-o singur, timp de un an. Stătea într-o cameră, cu părere de rău, nu ne-au permis să înregistrăm în camera aceea. Mi-ar fi plăcut să spun ceea ce zic aici în camera respectivă. Dar, iată, camera aceea mică, avea o masă, un scaun, o sobă și un pat unde dormea el și a lucrat foarte intens acolo. Și, apropo, era bolnav, el totdeauna a suferit de pietre la rinichi, apoi de asemenea probleme de inimă a avut și depresii. Alta era bolnav de hemoroizi și toată ziua stătea și traducea. Asta era foarte greu să traducă toată ziua acolo. Vă dați seama ce disciplină de fer avea omul ăsta, în ciuda la toate bolile care le avea, în ciuda la tot ce trecea. Și, apropo, acolo în cameră este o pată de cerneală, era înainte, zicea. Acum nu mai este pată aceea de cerneală, dar de unde era pată aceea de cerneală? Pentru că într-o noapte, zice, venea, i s-a înfățișat Satana, a venit diavolul să-i se opună, să-l intimideze și el zice că ar fi aruncat cu calimara. A aruncat în Satana și a rămas cerneala aceea pe pereți. Deci, dar nimic nu l-a oprit. A perseverat și timp de 10 luni a făcut traducerea și atât traducerea asta a avut un impact foarte mare. Acum, interesant, de ce traducerea făcută de el a Noului Testament a avut așa un impact mare? Pentru că au mai fost alte, după ce Gutenberg a inventat tiparul, s-au făcut 18 traduceri. În anul următor deja, deci în 1465 Gutenberg a scos tiparul, deja în anul următor a fost tipărită o traducere a Bibliei în germana elevată și apoi peste câțiva ani, nu știu, la vreo 10 ani, 12 ani, a fost tipărită o altă traducere în germana verniculară și au fost făcute 18 traduceri a Bibliei care nu erau așa de populare, pentru că erau foarte și foarte scumpe. Însă Biblia lui, după ce a fost tipărit atunci, la 1522, când a tipărit în septembrie, 3000 de copii, o copie s-a vândut cu o jumătate de gulder sau un gulder și jumătate, ceea ce omului cam ar fi. Deci cum ar fi azi cineva să cumpere un frigider? Apropo, dacă cuiva îi pare că e prea scump să cumpere o Biblie, iată, cam așa era prețul. Și oamenii au cumpărat-o imediat și în luna decembrie deja a fost din nou tipărit Noul Testament. Da, bineînțeles, pe fonul evenimentelor era un foarte mare interes și oamenii căutau mântuirea, căutau să-L cunoască pe Dumnezeu din Sfintele Scripturi. Și gândiți-vă că în vremea aceea nu mulți știau să citească. Oamenii învățau să citească tocmai ca să poată citi Cuvântul lui Dumnezeu și ca să-L poată cunoaște pe Dumnezeu. Vechiul Testament a fost tradus, a fost finisat numai în anul 1534. A mai luat 13 ani și Luther a mai adăugat, a format o echipă din alți 4 oameni învățați și unul din ei fiind Philip Melanchthon. Și iată, cu oamenii aceștia au făcut traducerea Vechiului Testament. Deci Vechiul Testament 13 ani. 5 oameni, o echipă din 5 oameni lucrează, Noul Testament, un singur om în locul acesta, într-o cameră, un om bolnav, dar foarte, foarte perseverent, foarte determinat, a făcut traducerea asta. Și mă gândesc cât de necesară ne este nouă slujitorilor Evangheliei să avem disciplina asta
disciplina asta despre care Apostolul Pavel spunea că mă lupt, zicea el, dar nu ca unul care lovește în vânt și zicea mă port aspru cu trupul meu. Iată un om care s-a purtat aspru cu trupul meu, zice mă port aspru cu trupul meu ca nu cumva după ce am propovăduit altora, zice eu să fiu dat de rușine, eu să fiu lepădat. Ei, foarte important este pentru toți noi slujitorii Evangheliei să știm, să ne purtăm aspru cu trupul nostru, să suntem foarte determinați pentru lucrarea la care ne-a chemat Dumnezeu, să nu ne lăsăm deviați de nimic. Apropo, vedeți că de multe ori depresia pe mulți oameni îi face să cadă. Depresia, ceea ce noi numim azi depresie, n-a fost un lucru nou sau necunoscut atunci. Uite, și el tot a avut și el stările astea de depresie, dar n-a lăsat stările de depresie să-l devieze de la lucrarea pe care o făcea. Apoi, știți, de asemenea, Spurgeon a avut depresii foarte profunde, dar a rămas determinat la lucrarea pe care a rămas foarte perseverent în lucrarea Evangheliei la care a fost chemat el. Dumnezeu să ne ajute pe toți slujitorii Evangheliei și pe toți creștinii să fim credincioși chemării pe care o avem de la Dumnezeu și să perseverăm în chemarea aceasta. Dacă tot nu am putut să vă arăt dinăuntru camera lui Luther, de afară, bun, nu e aici, nu era acolo un coridor, după coridorul ăsta era camera lui Luther.